Da, Cari, până în gură. V-a arătat mai devreme cum trebuie să arate prunele care sunt gata de făcut țuică. Deci a început să ridice zeama deasupra, a început să aibă un miros înțepător și a început să miroase a oțet puțin, dar nu tare, că dacă miroase a oțet și s-a lăsat podul în jos, deja e prea târziu, nu mai sunt bune. A început să moară musca, iar acum să vă arăt, am pus borhotul în cazan. Uitați, a început să încălzească și punem capacul. Îi punem capacul. Uitați cum oxidează cupru. Avem puțin culoare verzui albăstrui. Deci acum instalăm capacul. Acum montăm capacul. Deci asta e capacul. Mai are câte o fisură aici. Dar lipim cu miez de pâine și nu e nicio problemă. Filmează și tu capacul. Mici de câine. Capacul de cazan, cum arată pe interior, conductele aici. Așa, stai să punem la treaba lui. Hai. Și mai revenim când începe să curgă țuica. Pauză.